O să mai am niște orez. Și acum pulpă de asta cu mușdei. Sper că vedeți bine. Salut și bun venit! Azi o să fac, după cum spune și titlul, jollof rice, care e o rețetă, sau orez jollof, scuze, care e o rețetă africană, senegaleză mai exact. Ea, de fapt, e o rețetă vegetariană, vegană, dar eu o să fac cu niște pulpe de pui, așa se servește și în zona lor, de obicei cu carne. Ca și ingrediente o să vă spun pentru jollof ce o să folosim, în caz că sunteți vegetariani, vegani sau vreți să faceți de post. Folosiți doar ingredientele astea, uitați de pui. Pui oricum o să-l facem separat. Deci aici am o linguriță de boia de ardei afumată, o linguriță de piper, un cub de pui sau de legume în cazul în care vreți să o faceți de post. Și aici am 7-8 linguri de pastă concentrată de tomate, care asta e baza care o să ne dea gustul principal la rețeta asta. Sincer, e asemănătoare cu sarmalele, dar până nu gustați nu o să vă dea seama, nu e chiar ca sarmale. Aici am 2 lingurițe de oțet și o linguriță de zahăr, care o să folosim la final ca să-i dăm un gust și o aromă mai specială la final. Aici am 2 ardei capia, 2 cepe mari tăiate cubulețe, aici am 2 ardei capia medii spre mari, 2 cepe mari, 2 morcovi mari care am tăiat în bucățele mai mari, ăștia o să-i fierbem în supa de pui. Aici am o bucățică mică de ghimbir, 5 căței de usturoi și 2 ardei iuți, pe care, în afară de morcov, toate astea să le pasăm. Să iasă o pastă concentrată de condimente și de legume. Voi puteți folosi mai multe legume care le aveți în casă să faceți pasta asta. Prima chestie ar fi să punem acum niște apă peste puiul de aici, pe care eu deja l-am limpezit de vreo 3-4 ori. Și o să vă arăt și cum prepar și orezul. Și orez, aici am, nu știu exact în gramaj cât e, dar nu știu, sper că vedeți bine. Sunt 300 de mililitri după măsură de orez. Deci 300 de mililitri de orez, noi o să folosim aproximativ 750-800 de mililitri de apă. Acum o să-l pun aici și o să-l las la înmuiat. O să-l și spăl și o să-l las la înmuiat. Ăsta e orez basmati sau orez cu bob lung. Îl las puțin așa și după aia o să-l spăl mai bine ca să se înmoaie puțin. Și acum o să pun niște apă în fierbător să fiarbă, ca să dau peste pulpe. Și prima apă o să o aruncăm, deci doar le blanșăm prima dată pulpele, ca să rămână supă cât mai bună. Supa o să o folosim și la jollof, adică nu o să folosim apă sau ăsta. După cum am zis, folosim 700-800 de ml de supă, nu apă, la orezul care o să punem. Și o să punem morcovii ăștia în supă și condimentele astea aici, ce le am aici. 2 foi de dafin, o linguriță de sare, niște boia afumată, ieni bahar puțin, dacă aveți, o linguriță de piper și un cub de pui, care o să le adaug după ce blanșăm puiul cu apa și o să schimbăm apa. Așa, deci o fiert apa în fierbător, acum o să pun cam, nu știu, 1 litru jumate, 1 litru de apă, nu contează, peste pui, cât să acoperim puiul. Oricum o să aruncăm apa asta, deci nu punem condimente sau sare aici, deloc. Asta e doar ca să blanșăm puiul și o să-l punem, sau să-l blanșăm, să-l curățăm, să zic așa mai bine. Dar tot blanșat. Și o să-i dau până dă într-un clocot. Și acum o să vă arăt ce trebuie să facem prima dată. Prima dată punem ceapa într-un blender, la blender. Asta o să o călim prima dată.
Și putem pune chiar și ceapa și ardeiul. Dacă e nevoie de lichid când blendați, nu folosiți apă, folosim niște ulei în loc să-l punem în tigaie. O să pun și ardeiul și ceapa la un loc acum. Și poate chiar și bucățele de morcov care au rămas mai micuțe, cum e asta de exemplu. Eu mi-am luat un blender nou astăzi, dacă îți mulțumit de el, poate la finalul clipului o să vă spun și de unde l-am luat. Dacă ați urmărit clipurile mele, eu chiar am căutat un blender de mult timp. Ăsta a fost 120 de lei, 119 lei. Și din câte am văzut până acum e ok. Încă nu l-am folosit, sincer. Doar l-am testat, să zic așa. Dacă merge sau nu. Usturoiul și ghimbirul o să le călim la final. Nu cu asta. Le putem îndesa aici, pentru că ele oricum, când băgăm blenderul în ele, se diminuează mult. Sper să vedeți ok. Blenderul e gen semi-profesional, să zic așa. La prima impresie. Cu asta eu de obicei apăs înăuntru și doar după aia pornesc. Cât mai încet. Pentru că altfel o să fie nevoie să punem lichid sau apă. Și cu asta o să facem o pastă care o să o călim și asta o să fie baza sosului până la urmă. Baza sosului jollof. O să revin după ce blenduiesc astea. Da, deci am blenduit astea și pot să zic că își face treaba blenderul. Și detașabil. E de la Lidl. Și din promoția de 2, din 2 noiembrie, deci o să pun clipul în 3 noiembrie. Deci voi ar trebui să mai prindeți. Dacă căutați așa ceva, eu chiar căutam. Deci nu fac reclamă sau cine știe ce. Dar e frumos că e detașabil. Mie nu-mi place că e din inox și când pui într-o oală de teflon să blenduiești ceva, poate zgârie oala. Dar ca și blender e destul de ok. Are 5 trepte și buton de turbo și de 800 de W. Deci dacă căutați așa ceva, cumpărați. Dacă aveți deja, nu. Iar acum apa o dat într-un clocot de pe pulpe și o să arunc. O să mă folosesc de un prosop ca să nu mă ard. Și aruncăm apa. Sincer, unii ar spune că rămâne gust. Dar ce gust? Să stau să spumez apa asta, n-am chef. Și după aia supa nu o să iasă cum ar trebui. Scurgem cât mai multă apă. Și după aia eu acum pot să pun morcovii aici peste ele ca să fiarbă cât mai mult cu pulpele. Păcat că nu am eu apă fiartă, dar o pun acum la fierbător. Și când fierbe asta o să adaug peste. Între timp o să adaug toți morcovi. Morcovii ăștia o să fie serviți tot ca și o garnitură lângă orezul ăsta care să facem noi acum. Și o să creăm o supă. Acum pun peste pulpe, care încă nu-s la foc. Le-am scurs doar. Și acum aștept să fiarbă apa și o să punem apă fiartă peste. Și de fapt, ca să ne ușurăm munca, știți ce o să fac? O să pun și ardei iute și usturoi, toate aici la blender, și ghimbirul, și ceapa și ce-o mai rămas. Pentru că ele fiind pastă, toate până la urmă o să se călească la fel. Nu o să avem frică că se arde usturoiul sau
să-l punem la urmă. Da, deci am cam stropit peste tot, dar e vina mea, nu a blenderului. Dar el blenduiește bine și ghimbirul ăla l-a diminuat. Da, și apa a început să fiarbă în fierbător. Și o să o torn peste pulpe și morcov și condimentele care le-am pus. Am folosit cam 1,5 litru. Oricum nu o să folosim toată supa la orez. După cum am zis, doar vreo 700-800 de mililitri maxim. Aștept să fiarbă pulpele vreo 20 de minute bune și doar după aia ne apucăm de orez. Am strecurat și orezul să fie cât mai puțină apă rămasă după ce asta l-am muiat. Aici am amestecat roșiile, aici mai avem doar oțetul cu zahărul și asta o punem acum. O să pun și niște ulei la încins, în tigaie, adică în oală, nu în tigaie, deci nu folosim tigaie, că oală mare. O să mut pulpele pe un foc mai mic, dacă nu mă ard. Da, deci am mutat pulpele și morcovii pe un foc mai mic și o să pun oala asta mai mare, să zic așa, la încins. O să pun niște ulei, aproximativ 100 de mililitri, 3, 4, 5 linguri, pentru că oreza o să atragă mult ulei și nu o să fie uleios deloc. Și după ce s-a încins uleiul, nu chiar un minut, două, mai puțin chiar, vedeți, folosesc o oală cât mai înaltă. Și acum peste uleiul ăsta o să torn toată pasta asta de ardei și ceapă. Dacă nu aveți blender, v-am mai zis, puteți să o tocați foarte mărunt și să o căliți mai mult cu sare, mai mult timp. Și ea o să devină oricum o pastă până la urmă. Dar fiindcă avem blenderul, salvează, să zic, 15-20 de minute din toată rețeta. Și avem grijă să nu se arde. Dacă simțim că se arde, putem da la un foc mai mic. Fiindcă aici avem și usturoi, și ardei, și ghimbir, și ceapă, și tot ce vreți. Și reducem sosul ăsta până când se separă din nou uleiul. Și doar după aia o să călim și amestecul nostru de roșii care le avem aici. Și doar după ce s-o călit ăsta o să adăugăm și orezul. Și 700 de ml de supă. Sau 750-800. Și atunci o să vă arăt cum ar trebui să lăsați și cum să faceți. Așa, deci am călit legumele aici vreo 2 minute, să zic așa. Și deja miroase la caramel. Încă nu-s gata, mai trebuie să le lăsăm un pic până punem roșia. Până aproape să ard. Dar o să pun acum un praf de sare, să fac un pic mai repede, până acum n-am pus sare deloc, nu multă sare. Pentru că folosim cubul de pui și ăsta și vedeți, chiar dacă s-a făcut paste, dacă avem grijă de ea, nu se arde. Și o să iasă ca și o zacuscă până la urmă, în sensul bun, care o să rămână pe orez. Între timp aici fierb pulpele cu morcovii, nu mai trebuie să fiarbă mult, vreo 10 minute, în total de 20-25. Imediat o să adaug și pasta de roșii, dar să mai lase puțin ulei. Da, deci nu mai trec cu mult, un minut, maxim 2 și o fierb și pulpele. Și aici vedeți cum arată, deja s-o călit și separă uleiul. Și ca să
Și vedeți cum arată ca și o zacuscă, cum spuneam la început. Nu vă faceți griji de caramelizarea aia de pe margine, că nu e arțură, e numai bună. Și acum o să adaug asta, amestecul de roșii, de pastă de roșii, mai bine zis. Și o să opresc acum focul la pulpe, pentru că sunt făcute. O să curăț cu spatula asta. Pasta ce a rămas aici, după cum am zis, asta e esența jollof-ului. Deci fără pastă concentrată de roșii, mai greu. Și cu bulion s-ar putea face, dar bulionul e mai dulce, asta trebuie să fie acrișoară, tocmai de aia și folosim, o să folosim la final oțet extra. Și acum călesc 1 minut maxim, 2 la foc maxim pasta de roșii. Vedeți cum sfârie deja, o să vă arăt cum arată după ce am pus pasta. Am dat-o la foc maxim, deci trebuie să avem grijă. Dar nu ne speriem că se arde. Să dau un pic mai încet un pic focul, să nu riscăm. Și sincer acum miroase a chipsuri, a Cheetos, nu știu cum să zic. A niște chipsuri bune. Și vedeți că pasta asta de roșii acum, cum are umiditate, o să deglazeze tigaia sau oala, în ce folosim. Doar să o lăsăm așa încet. Cred că de la boiaua aia de ardei afumată miroase a Cheetos. Altfel nu îmi dau seama de unde. Și dacă vedem că chiar nu vrea să se deglazeze, putem pune niște, nu neapărat fierbinte sau caldă, doar câțiva stropi. Dar vă spun eu că asta trebuie, adică până la urmă ca și cum mai faceți la pus, că așa trebuie să fie jollof-ul. Dar o să mai pun un pic de apă caldă în timp ce se cătește aici. Oricum i-am dat focul mai mic, deci nu se mai arde. Mai adaug acum niște apă să deglazez. Și mai lăsăm, să zic, până să se pare iar uleiul. Pentru că am pus acum apa asta, se duce de pe fund caramelizarea ce am avut-o. O să vă arăt, să ne ziceți că s-o ars și mint. Vedeți că nu arată negru, dacă sper că bine camera asta, se filmează bine camera asta. Deci nu e negru, e practic exact brun cum ar trebui să fie. Și asta e baza noastră pentru jollof. Trebuie să fie cât mai potentă la gust, pentru că o să absorbă orezul. Și cât mai uscat, și vedeți că fundul oalei a rămas curat, practic, aproape. Nostru la foc mic, s-o carameliza și după cum vedeți, deja începe să-și lase uleiul. Și acum, ca și la sarmale, tot la foc mic, o să adăugăm orezul ăsta care îi practic înmuiat. Deci o să ne ajute să se facă cât mai repede. Și acum, după ce am adăugat orezul, îl călim ca și la sarmale până la urmă. Și el o să absorbă tot uleiul până la urmă. Și doar după aia o să luăm 700 de ml de supă de la pulpe de aici și o să adăugăm peste. Și lăsăm să dea într-un clocot. După ce am pus supa,
Cam ăla ar fi jollof-ul. Deja miroase super frumos, vă spun, sincer. Și chiar și, cum am zis, vegetarian, vegan, merită făcută treaba asta. După ce am pus orezul, nu mai lăsăm mult, un minut. Până atunci, între timp, eu o să mă folosesc de chestia asta în care am făcut sosul, ca să măsor niște supă de aici. Îmi trebuie 7-800 de mililitri până sus. După care o să strecor și pulpele. Și morcovii cred că o să-i mai las să fiarbă sau nu știu dacă o fierbt. O să-i gust și o să vedem până atunci. Dar deocamdată avem supă pentru jollof. Ceea ce e important. Să vă arăt cum se călește orezul. E la foc mic. Și tot mai bine miroase, sincer. Bine, nu lăsați ca și mine. Eu încerc și să filmez. Dar când o să adăugăm și supa de pui, cred că o să fie fenomenal și mirosul. Și o să adaug așa parțial, cred că câte un pic. Dar nu adăugați mai mult de 800 de mililitri. Pentru că după aia o să rămână apa la fund. Adică tot timpul gramele, volumul de orez, nu gramele, mililitri care măsurați de orez, trebuie să aibă 2,2-2,5 apă peste. Adică dacă aveți 100 de grame de orez, vă trebuie 250 de mililitri de apă. Sper că mă înțelegeți. Și după cum vedeți, deja fierbe mult, fierbe destul de tare, așa că o să pun și apa resta aici, toată supa, peste orez. O să deglazăm bine oala și de recomandat să punem un capac. Și revenim doar după, adică mai mestecăm așa în el, să zic, îl lăsăm la foc mic și mai mestecăm doar după ce vedem că se separă orezul și iese bule. O să vă arăt atunci. Strecor pulpele astea și o să vă arăt cum ar trebui să le facem. Sper că morcovii ați făcut. Așa, deci după cum vedeți am scos pulpele și morcovii. Se pare că morcovii sunt făcuți și ei și pulpele. Pulpele doar trebuie să le trec prin făină, dar acum trebuie să fim atenți aici la orez. Vedeți, deja el își lasă bule și trebuie să fiți atenți cât mai bine la început, cât mai mult la început, ca să nu se lipească de fund. N-are nimic neapărat dacă se lipește un pic de fund, dar e de evitat. Și dacă mestecăm așa finuț, nu se lipește. Putem să-i punem și un capac. Și aia o să fac acum. Și îl lăsăm să stea la foc mic. Între timp eu o să dau pulpele astea prin făină și după aia o să le las să stea pe farfurie și le prăjesc în ulei. Oțetul și zahărul o să-l punem doar la final. Așa, deci am dat toate pulpele prin făină, nu a durat mult, 2 minute maxim. Și deja orezul nostru bolborosește, să zic așa. Aici am rămas cu morcovul, un pic stropit cu amidon, n-are nimic. Și să vedem orezul ce face. Să o arzi de tot sau mai mâncăm ceva în seara asta. Vedeți că nu s-a ars. El se lipește oarecum de fund la început. Sau la mijloc, să zic așa, că deja e mijlocul. Trecut vreo 5-6 minute. 7 poate. Și uleiul vedeți că se separă deja. Dar încă nu e gata. Mestecăm pe fund cât mai bine.
să nu se lipească și în 2-3 minute, când vedem deja că nu mai prea are lichid, atunci putem să închidem focul. Și el o să absorbe tot aburii de la fund și o să dezlipească tot ce e de la fund. Nu știu cum să arăt, nu pot să arăt. Dar pe fund nu e neapărat ars sau legat, lipit. Și ideea e să rămână orezul cât mai întreg bobul. O să-l mut chiar pe un foc mai mic. Pentru că de ce să risc? Și o să-l mut pe cel mai mic foc până la urmă. Pe care îl dau la medii, să zic așa. Pe cel mare îl închid. Și miroase superb, nu știu cum să vă explic. Și sincer, și dacă se arde la fund, e până la urmă ca și o paella. Se prinde puțin de fund, nu trebuie să mâncăm fundul, numai dacă ne place. Și deja vedeți că îi face bule care rămân ca și un vulcan. Adică rămâne gaura de la bula care o face cât mai lungă. Atunci ne dăm seama că orezul e bun, e făcut. Sau dacă am pus prea multă apă, atunci ne dăm seama că am pus prea puțin apă. Dar în cazul nostru e tot ok. Eu acum o să-i pun capacul și o să dau la foc foarte mic. Până când chiar începe să nu mai are lichid deloc. Să mai aibă lichid deloc. Și atunci ar trebui să fie totul gata. Până atunci o să pun ulei la încins pentru pulpele astea să le prăjesc. Da, deci am pus uleiul la încins aici. Și după cum vedeți, orezul deja s-a umflat basmati. Și acum chiar nu mai are lichid, să zic așa. Imediat, adică nu imediat, putem deja să închidem focul. Și o să-i pun capacul care o să mai îl ține la aburi. Și doar la final mai mestecăm în el când îl servim. Până atunci lăsăm să stea așa, cu capacul pus. Să se facă la aburi. Între timp eu aici, după cum am zis, am pus... Scuze, cred că aveam ceva pe cameră. Între timp eu aici am pus uleiul la încins. Și acum o să adaug și pulpele astea. A prăjit. Nu am pus mult ulei ca și cum le facem baie de ulei, cât să le prăjim doar, cât să depășească jumate din nivelul pulpei de ajuns. Pentru că eu după asta, după ce le prăjesc bine, o să le adaug în oala asta cu jollof deasupra și o să se aburească acolo. Deci le prăjim bine aici în pui, în ulei, scuze. Și le lăsăm așa să stea 2 minute chiar. Pot să devină cât mai crispy, pentru că dacă se aburesc în jollof și o să tragă niște sos, o să fie super crusta de pe el. Deci 2 minute pe o parte, 2 minute pe aia. Și între timp putem să mai amestecăm și orez, care miroase super sincer. Dar mai bine îl lăsăm acum să stea la abur cât mai bine, să tragă cât mai bine sosul. E foarte bun, chiar și a doua zi orezul ăsta. Ăsta chiar un orez care l-am mai făcut. Deci nu vorbesc din burtă. Vedeți că sare ulei. Mie nu prea avem frică de el. Deși moare de multe ori. Poate chiar de aia nu mi-e frică de el, că moare de multe ori. Dar nu întoarce încă.
pulpere. Le putem mișca așa, dar le lăsăm să se facă bine. Și cât mai prăjiți. Focul la maxim, pe cel mai mare foc. Ele deja sunt făcute de înăuntru, nu trebuie prăjite prea mult. Dar de-aia am zis că să le prăjim la o temperatură cât mai mare, să prindă crustă cât mai repede. Și totuși să rămână suculente și bune înăuntru. Revin când îți fac. Deci scuze, eu mai rămas ceva la final care am uitat să o pun. Dar oricum la final trebuie pus asta. În jollof. Care e zahăr cu oțetul. Dacă aveți cumva tamarind, puneți tamarind. Dar de unde tamarind? Și asta schimbă mirosul. Mult. Și mai amestecăm. Cel mai bine cred că ar fi să-l aerăm cu o furculiță decât cu spatula asta. Da, acum așa e, cum e. Și vedeți el când o să mai stea, nu știu, 3-4 minute așa deja. Uitați cum se separă bouul. Și așa el se aburește dacă lăsăm capacul. O să revin cu o sugestie de servire. Da, deci am mai lăsat orezul să stea vreo 4 minute și am pus și morcovii care între timp s-au răcit, să zic așa, aici. Și vedeți că bobul totuși e separat. Dar așa trebuie să absoarbă sosul. Și acum o să pun într-o farfurie. Mai am aici 4 pulpe. Farfuria e un pic murdară, că am testat deja, să zic așa. Și o să pun orez. Cu spatula nu o să rămâne separat. Firele alea de la ghimbir. Dacă vedeți ceva fire. Și punem orez din ăsta cât mai copios. Și aici e morcovul fiert. Dar o să pun mai mult morcov la final. Normal, orezul ăsta ar trebui să iasă mai separat, să zic așa, dar ar fi trebuit să folosim prea mult ulei, cred eu, ca să-l facem foarte separat, dar oricum se separă, vedeți? Numai că eu folosim spatula, e un pic mai aiurea. Și mai pun un pic. Și acum o să pun niște bucăți de morcov, nu doar de decor, că sunt foarte buni și așa se și mănâncă, cică, din ce am înțeles eu. Plus că am făcut supa mai bună dacă am fiert și morcovii ăștia, de ce nu? Și mie oricum îmi plac morcovii fierți. O să aranjez așa un pic pentru poză.
Băi, eu sincer zic că arată bine pentru un jollof față de ce am văzut. Și acum o să punem și pulpele. Eu mai am 4, că restul deja le-am dat. Și ce mai putem pune lui niște multe de usturoi deasupra, pe pulpe. De eu zic că nu-i neapărat. Dar de ce nu, dacă tot îl avem? Ăsta e muldeiul făcut într-o rețetă anterioară. O să vă pun linkul dreapta dacă cumva nu uit. Și îl putem turna peste pulpe, dar nu mult. Că schimbăm gustul la jollof. Și până la urmă el e principalul aici. Și acum o să iau o furculiță și o să degust. Prima dată o să iau doar orez. Să vă arăt și cum arată. Deci dacă există vreo rețetă pe care vă recomand să o mâncați, e asta. Sincer. Să gust și niște morcov. Deci și morcovul e superb. O să mai am niște orez. Și acum pulpe de asta cu mușdei. Sper că vedeți bine. Da, deci nu o să mai prelungesc. Vă urez poftă bună la cine mâncați și chiar vă recomand să încercați rețeta asta. Poftă bună! Și o seară faină să aveți. Salut!